Salut! Noi suntem Adel Culudon și Radu Popovici și astăzi o să vă prezentăm cum să facem o animație cap-coadă în After Effects. Cursul este organizat de Node Makerspace în cadrul Solidarity Fab Lab, partea programului educațional Orange Digital Center. Pe parcursul aceste 5 tutoriale vom trece prin toate etapele de realizare a unui film în After Effects, de la prima idee până la exportul final. Cursul 1. Preproducție. Aici vom discuta cele mai importante etape ale preproducției: idee, script, storyboard și animatic. Totul pornește de la idee. Ideea este ce vreau să animez. Noi ne-am propus să facem o mică poveste cu obiecte pe care le avem la îndemână, prin care să arătăm procesul de producție. Ca să dezvolți ideea, ai nevoie de o poveste. Scriptul este practic un fel de text dramatic pentru animație, unde îți setezi acțiunile, locurile și timpii în care se întâmplă acțiunea. Scena 1. Pe pământ. Manechinul urcă în mașina și decolează. Scena 2. În spațiu. Mașina plutește, un meteoroid o lovește. Scena 3. Pe pământ. Mașina cade și ajunge în poziția inițială. Storyboard-ul este scriptul în imagine. Storyboard-ul este o etapă în care putem să alegem compozițiile, tipurile de unghiuri ale camerei, să ne amplasăm personajul în scene și să definim primele acțiuni pe care acesta le va face. Începem cu desene foarte simple, fără a intra în detalii. Ne interesează să schițăm acțiunile principale și amplasarea personajelor sau a elementelor în cadru. În funcție de proiect, putem rămâne la nivelul acesta de complexitate sau îl putem dezvolta pentru a fi mai clari. Pentru a ține proiectul mai organizat, le denumim cu scene și cadre. O scenă se termină atunci când se schimbă locul acțiunii, de exemplu scena pe pământ și scena din spațiu. Un cadru se termină atunci când se schimbă camera, când avem un cut. Adăugând un 0 la denumirea scenei sau a cadrului, putem adăuga unele mai târziu fără a schimba ordinea celor care urmează. Am mai adăugat o literă la denumire pentru a nota desenele care fac parte din același cadru. Le vom păstra într-un folder separat cu denumirea prescurtată STB. Animaticul este momentul în care definim durata și ritmul animației. Aici testăm ritmul povestii și pregătim terenul pentru animație. Hai să deschidem After Effects și să facem animaticul. Facem un proiect nou, dând click pe New Project sau din bara de meniu File, New Project. În primul rând, salvăm proiectul. File, Save As. Îl salvăm în folderul Animatic și îl denumim Animatic V01. În panoul Toolbar găsim diferite tipuri de unelte. Pentru Animatic, de exemplu, vom avea nevoie de Selection Tool și Hand Tool. Elementele media și compozițiile proiectului se vor găsi în panoul Project. Pentru a pune elementele pe timeline, avem nevoie de o compoziție. În bara de meniu avem opțiunea Composition, New Composition sau dând click pe iconița Create a New Composition, care se află în partea de jos a panoului Project. Denumim compoziția și alegem din setările prestabilite opțiunea de care avem nevoie. Fiecare setare poate fi modificată. Dimensiunea, numărul de cadre pe secundă și durata proiectului. Pentru noi 1 minut va fi suficient. Importăm imaginile din Storyboard, dăm click dreapta în fereastra Project, Import File. Pentru a păstra proiectul mai ordonat, le vom pune într-un folder. Dăm click pe iconița din stânga compoziției din josul panoului. Îl denumim STB. Selectăm toate imaginile și le aducem în timeline. Timeline-ul are două părți. În stânga avem lista de layere, unde putem modifica valoarea diferitor proprietăți, pivot, poziție, mărime, rotație sau opacitate, iar în dreapta este lungimea compoziției și a layerilor și timpii. Pentru a naviga în timp, tragem de capătul indicatorului de timp. Mișcând indicatorul, observăm că se schimbă și timpul din timeline și viewer. Putem să ajungem la timpul dorit, setându-l în unul din ele. Facem zoom din bara de jos sau folosind Alt sau Option plus Scroll, navigăm cu Hand Tool sau ținând apăsat Space. Deocamdată toate layerele au lungimea compoziției. Pentru a modifica lungimea layerilor, tragem de marginele acestora din timeline. Putem folosi și tastele Alt sau Option plus paranteză pătrată deschisă și închisă, în așa fel vom scurta începutul sau sfârșitul layerilor până la indicator. Pentru a le pune unul după altul, selectăm toate layerele și dăm click dreapta.
Alegem Keyframe Assistant, Sequence Layers. Acum avem o secvență cu un ritm liniar. Ajustăm lungimea fiecărei imagini până când ajungem la un rezultat satisfăcător. După ce am setat ritmul animației, ne-am dat seama că am putea amplifica tensiunea de dinaintea impactului. Am duplicat cele două cadre opuse, meteoroidul și mașina, Edit, Duplicate, și am ajustat lungimea și mărimea lor. Le aranjăm în lista de layere și le schimbăm numele. Click dreapta, Rename, sau apăsăm tasta Enter. Vom adăuga sunete. Chiar dacă acestea sunt neprelucrate, ele ne ajută să avem o atmosferă chiar din această etapă a producției și ne pot ajuta să ajustăm ritmul animaticului. Pentru a ști mai bine unde poziționăm sunetul, deschidem setările layerului, Audio, Waveform sau apăsăm de 2 ori tasta L. Când suntem mulțumiți de rezultat, facem un export. În export apare doar ceea ce este cuprins între limitele Work Area. Le ajustăm trăgând de margini sau apăsând tasta B pentru început și N pentru sfârșit. Opțiunile de randare se găsesc la File, Export, Render Queue pentru randare în After Effects sau Media Encoder Queue. Setăm formatul de export și salvăm în folderul Preview cu denumirea Animatic Preview V01. Apăsăm Start Queue și să vedem și ce am făcut. Odată ce ai animaticul făcut, ai o primă schiță a animației tale. De la idei la animatic, asta este fondația proiectului nostru. Ne revedem în cursul următor, unde vom explora împreună partea de ilustrație și vom crea primele mișcare cheie.